Am venit la Nata, Iana a făcut o bucurie, a venit cu piesă nouă și cu band. Au fost mulți oameni pe scenă. Asta este noua formă de prezentare. Asta este noua formulă de prezentare. În primul rând a plecat de la piesă. Nu aveam de gând să fac mărire de band sau să dezvolt ceea ce fac, dar era necesar pentru această piesă și de la această piesă am dezvoltat un întreg proiect cu care vom merge de acum înainte în emisiuni, în evenimente, concerte. Da, cum spuneam, am venit să prezint noul meu single, Ca Furtuna. Este o piesă compusă de Daniel Alexandrescu, versurile Liana Ștefan. Le mulțumesc din suflet, chiar sunt încântată și chiar această piesă vorbește despre mine și mă reprezintă într-o totul, ca și fire, ca și versuri, ca absolut tot. Ești genul furtunos? Furtunos, păi sunt basarabeancă, nu? Da, zodia? Scorpion. Păi să căutăm un taifun ceva, să-ți poarte numele atunci. Ți-ar fi plăcut, nu? Măi, mi-am luat un soț rac, știi, și atunci este un echilibru perfect în casă. Da, da, da. Am văzut la momentul cu recompensele. Dacă face ceva bun, s-ar putea să primească o recompensă. Avem imagini din studioul B al ediției de la Neața, unde soțul și copilul, iată, cei mai fideli telespectatori se desfășoară. Sunt amândoi calmi și liniștiți tot timpul așa, adică nu există zăpăceală, nu există plâns, nu... Mai există și zăpăceală, dar când apărem în direct la televizor trebuie să fim cuminți. Glumesc, nu, este un copil foarte liniștit, un copil creativ, să știi că ea a participat la crearea acestei piese, a stat lângă mine în studio cât am înregistrat. Și este fan Ca Furtuna. Deci chiar în momentul în care începe piesa, reacționează și e prezent acolo, trăiește, ridică mânuțele în sus. Este artistă de mică. Deja este, în ce zi da. Este micuța? Micuța este rac, exact ca și taică-su. Am înțeles. Nu știu dacă e zodie de artist sau nu. Da, absolut artist. E artist. Absolut, da. Am înțeles. Perfect! Iată, doamnelor și domnilor, să nu credeți că avem o bibliotecă acolo, nu. Este un tapet. L-am folosit la o reclamă, nu e... Să nu credeți că ne-am apucat de citit acum dintr-o dată. Ce? De ce să nu fim sinceri la televizor? Vă pupăm acolo în studioul B, unde te vei întoarce și tu, Iana. Să-ți meargă bine cu piesa. Doamne ajută, o să vă rog să intrați pe pagina mea oficială de pe Facebook, să ascultați piesa, să o distribuiți, să ajungă la cât mai multă lume, să o ascultați și să fiți alături de mine în promovarea acestei piese. Mulțumim tare mult!